Salutare și bine te-am găsit! Brave Browser este într-adevăr mai bun și mai rapid decât Google Chrome. Consider că browserul Brave va experimenta în curând adopția în masă, iar în acest video o să-ți explic de ce cred și o să o compar cu Google Chrome. Dar totuși este cu adevărat mai bun Brave? Hai să verificăm, nu? Să începem cu câteva date despre Brave. Navigatorul web Brave este un browser web gratuit și open source. Acesta a fost creat de Brendan Eich, care este de asemenea cofondatorul Mozilla Firefox și creatorul JavaScript. Navigatorul web Brave nu este publicitar și de asemenea pretinde că blochează toate trackerele de pe site-uri, cum ar fi Google Analytics, Adobe Analytics, etc. Aceștia pretind de asemenea îmbunătățirea confidențialității online, prin partajarea mai puține date cu clienții publicitari. Brave intenționează să păstreze 30% din veniturile publicitare, iar 70% vor fi date către utilizatorii creatori. Aceste reclame sunt cunoscute sub numele de anunțuri ale utilizatorului. Există de asemenea reclame integrate pentru editori. 70% din cota de venituri revine la editorii verificați, 15% se adresează utilizatorilor, iar restul de 15% se duc la Brave. Există totuși opțiunea pentru utilizator de a bloca toate anunțurile. Simplu, nu? Nu te va costa nimic, doar un click și nu vei vedea niciun anunț pentru tot restul vieții, în timp ce utilizezi acest browser. Hai totuși să începem cu unele date despre cota de piață a browserului pe care le-am găsit pe net. Deci Brave nu este atât de cunoscut. Acesta are 8 milioane de utilizatori lunari activi. Și asta era în octombrie 2019, când am găsit acele statistici pe net. Echipa Brave a anunțat că are peste 10 milioane de descărcări pe Android, 20% dintre ei provin de la desktop și 80% din mobil. Navigatorul Brave are un blocant de anunțuri incorporat care blochează toate reclamele, chiar și toate trackerele precum Google Analytics, Adobe Analytics. Deci dacă nu-ți plac reclamele, ești destul de sigur cu Brave. De asemenea, este gratuit, ceea ce pentru alte browsere trebuie să plătești pentru a-ți fi blocate reclamele. Dar ține minte, din ce în ce mai multe agenții și companii folosesc conținutul ca publicitate, doar pentru că Forbes, CBS News sau BuzzFeed au postat despre de ce Apple este mai bun decât Microsoft, nu înseamnă că nu este o reclamă. Toate sunt vânzări. Așa că dacă ai ceva bănuț pus deoparte, poți cumpăra o postare despre afacerea ta sau orice altceva. Așa funcționează. Dacă nu vă plac anunțurile, puteți instala doar blocanții de anunțuri pe Google Chrome, care vor scăpa de toate trackerele și toate reclamele. Greșit! Dacă utilizați o extensie precum AdBlock Plus, veți vedea în continuare reclame Google. Google plătește taxe către AdBlock Plus, ceea ce este un fapt amuzant de știut. Pentru a putea fi complet echitabil, Google a creat de asemenea un program pentru persoanele care sunt enervate de reclame și care este încă în beta. Permite oamenilor să plătească o taxă lunară pentru a evita să vadă anunțul și să compenseze site-urile pentru rezultatele pierdute. Îl voi sugera pe Brave. Ambele browsere web oferă consumatorului să oprească reclamele și să recompenseze creatorul de conținut. Brave îl oferă gratuit, Google oferă o versiune plătită. Sincer, nu am auzit niciodată despre programul Google, care se numește Google Contributor, înainte de a-mi face cercetările, așa că mă îndoiesc că o mulțime de oameni îl folosesc. De asemenea, blocul publicitar al Brave este mult mai convenabil. Un singur click, ai terminat și desigur e și mai economic. Conform Brave's Research, browserul lor este mult mai rapid decât Chrome. Pare un pic exagerat, nu? Cel puțin pentru mine, da. Să verificăm noi înșine. Acestea sunt setările browserului pe care le-am folosit pentru Brave. Aceasta este cea mai importantă caracteristică pentru Brave Browser dacă dorești ca acesta să se încarce super rapid. Modul în care își ating viteza este prin blocarea tuturor trackerelor și scripturilor, ceea ce face ca site-urile să se încarce aproape instantaneu. Navigatorul Brave, deși este atât de rapid, poate fi mai rapid dacă activezi blocarea scripturilor. Ține totuși, dacă activezi blocarea scripturilor și chiar în unele cazuri se urmărește blocarea urmăriturilor între site-uri, site-ul nu se va încărca sau pur și simplu nu va încărca 100%. Așadar, dacă ai probleme navigarea unor videoclipuri sau conținut, oprește scuturile. Pentru navigatorii web obișnuiți, acest videoclip poate fi un motiv pentru a trece la Brave. Dar pentru mințile sceptice, probabil nu sunt suficiente motive care ar duce adopția masă, nu?
Ei bine, asta e partea foarte interesantă pe care vreau să te prezint în minutele următoare. Utilizatorii care folosesc Brave vor avea opțiunea de a vizualiza anunțuri și în schimb vor primi BAT. Ce BAT-ul este o monedă virtuală pe care Brave ți-o plătește pentru a-i face reclamă și pentru a-l promova. Acești BAT pot fi schimbați în euro, în dolari, în monedă națională sau chiar într-o monedă virtuală, alta decât BAT-ul. Potrivit echipei Brave, aceștia au menționat că se așteaptă ca un utilizator mediu să câștige $220 pe an folosind Brave Browser doar urmărind anunțuri. Poți câștiga de asemenea BAT echivalentul a $5 doar dacă recomanzi unui prieten acest browser. Interesant, nu? Bun, unii ar putea spune că $10-$15 pe lună nu vor schimba nimic semnificativ în viața lor. Am înțeles. Să ne imaginăm țări precum India, Indonezia, Brazilia, Coreea de Sud, Vietnam, etc. Toate țările care nu sunt lideri economiei. Pentru unii oameni, în special pentru adolescenți din întreaga lume, $10 pe lună reprezintă o sumă semnificativă de bani. Există pe Google sute de mii de căutări în fiecare lună pentru venit pasiv sau câștig de bani online. Există chiar grupuri pe Facebook, YouTube, Reddit și forumuri care acoperă subiecte precum venituri pasive mici. La câteva clicuri pentru a obține venituri suplimentare doar prin schimbarea browserului dumneavoastră web. Și unde mai pui că este mult mai rapid decât browserul pe care îl folosești în momentul de față. Anunțurile Brave au fost lansate recent și creșterea a fost semnificativă, deci să vedem ce se întâmplă în viitor. Acesta este locul în care BAT-ul poate schimba jocul, un mod esențial pasiv de a câștiga o sumă semnificativă de bani secundari și un program de recomandare care oferă bani în plus dacă l-ai recomandat prietenilor și prietenii ar instala sau ar folosi chiar acest browser, deși e totuși cel mai rapid browser. După ce anunțurile BAT vor fi difuzate publicului larg, nu va trece nici măcar o lună înainte ca aproape toți cei din aceste comunități să-l folosească. Aceștia la rândul lor vor răspândi ideea browserului prietenilor lor, pentru că nu-i așa, cui nu-i plac veniturile pasive fără niciun efort, nu? Dar gândiți-vă la cei care locuiesc în țările pe care le-am menționat mai devreme puțin. Există câteva argumente decente din partea echipei Brave de ce browserul lor este mai bun decât Chrome. Este mai rapid, puteți economisi timp și bani și puteți câștiga un venit suplimentar pentru navigarea în anumite reclame. Cred că lumea este plină de oameni care doresc să câștige foarte ușor $5, nu? Iar în încheiere vreau să spun că nu am fost plătit să fac acest videoclip, doar că am verificat acest browser și mi se pare unul dintre cele mai interesante lucruri care s-au întâmplat în ultima vreme pe internet, cel puțin. Și din care chiar poți câștiga un venit pasiv, dar asta dacă chiar îți dorești cu adevărat. Am să-ți las totuși un link de referral. Și dacă te vei hotărâ să-l folosești, cu siguranță te asigur că nu vei regreta. Fiind totuși, încă o dată îți menționez cel mai rapid browser. Îți mulțumesc pentru vizionare și dacă dorești să mai fac astfel de videoclipuri, te rog să-mi menționezi în comentarii.